Deci am pus microfonul ăsta. Am pus două microfoane. Unul pe admisie, în fața admisiei, și celălalt la evacuare în spate. Super curios. Adică eu deja aud, am căștile în urechi, am căștile astea puse în lavalieră și deja aud. Se aude super fain. Adică nu am așteptat să se aude așa bine. Da, mai ales admisia. Ascultați. Asta este cu evacuarea stoc și admisia stoc. Nimic umbla la ea.
Cercăm și un launch control. Această chestie super mega complicată de să vă arăt și setup-ul pe care l-am folosit. Da, deci am lavaliera asta pusă sub capot, am tras frumos aici. Aici e lavaliera, dacă se vede, sper că se vede. Pe care am tras-o pe aici. Și în spate avem așa, pusă în partea stângă de la evacuare, o altă lavalieră pusă aici. Da, frumos cu asta. Atât. Asta e mașina.